deja se numește la Baba Bolundă. E profa de mate și farsele la profa de mate, da? Astăzi o aruncăm în aer cu Moș Crăciun, boys. L-o răpi pe Moș Crăciun, baba, nu vine să cred. Nu cred! L-a băgat pe Moș în subsol! Bă, nu cred! De ce tot poți? Am jucat 2 nivele, ăsta cred că a fost cel mai amuzant episod de până acum, boys, dar nivelul cu Moș Crăciun am jucat ultimul, deci rămâneți până la final să vedeți, boys. Dacă vă place și vreți să mai jucăm Baba Bolundă, adică Scary Teacher, boys, nu uitați, dați cu butonul de like și să începem! Hai să ne dăm, boys, direct! Nu cred! Bă, am vrut să zic că nu mă da reclamă și uite! Bă, nu! L-o prins, ce să... Bă, ce reclamă asta, boys? Ok. Skip! Ia, ce asta, bă? Da, boys, sper că ați închis ochii, doamne fer. Bă, ce se întâmplă aici, bă, cu reclamele astea, bă, eu nu mai înțeleg. Ok. Merg la doamna profesoară de matematică să face ceva, se bolunde. Ca de obicei, boys, nu se poate. Dacă vă place profa bolundă, nu uitați, dați butonul de like și hai să începem. Aha, hopa. Ia, bă, că fac ăștia de zăpadă. Deci nu se poate. Baborniță, astăzi îți dau cu găleată de apă în cap. Pe știocul, boys! Iar reclamă, bă, dar se merită să dau cu apă în cap, boys, da? Se merită. Și suntem aici, în sfârșit, boys! Doamne, bă, un fodor, sincer! Opa! Deci nu cred, trebuie să stricăm omul de zăpadă! Sau, boys, asta suntem noi și ne-au gândit de aici, nu știu. Ne-au gândit de aici de la omul de zăpadă că făceam noi, dar nu contează asta. Hai să mergem să vedem, boys! Opa! Bun! Hai să învățăm o lecție. Bă, ce bine că omul de zăpadă e afară și nu este zăpadă. Ce sens are, mă, nu este zăpadă! No, bine, bă, omul ăla de zăpadă l-a scos din curcă. De unde l-a scos, boys? Doamne feri, ok. Bun, merem pe aici și căutăm. Ca de obicei, trebuie să băgăm mâna la toate bolunzenile, că dacă nu băgăm mâna, ratăm iteme ca data trecută, boys. Că ascunde babornița asta toate bolunzenile până casă. Pe aici nu puteți deschide sertarele. Unde-i baba? La budă? Ioi, baborniță cu cap de ceapă, ce faci? Bă, ce gâl mare în spatele capului, boys. N-are rost, ia că tot. Opa. Ia că te-a... Relaxați-te, babă bolundă. Ce faci aici? Opa, ce alea? Un balon? Deci este un balon negru sau o minge neagră? Nu cred. Bă, boys, trebuie să tragem cu tunul. Ăla cumva ghiulea de tun. Ia la babă, nu cred. Deci nu cred la babă ce-i dă. Boys! Ce-i dă din șolduri, băi, nu din șolduri. Ce-i dă baba din bucă. Nu din bucă, boys! Ok. Cred că la camera de tortură s-ar potrivi locul ăla. Ai de capul meu aici. Boys, am trolat. Am trolat grav. Unde îi biloc aceea, băi? Biloc ăsta? Cum a realizat? Bun. Trebuie să fie pe aici undeva, în camera ei. Unde ar fi biloc aceea? Bun. Hai să vedem, boys. Paci nu-i. Deschide de dulapurile. Hai să vedem. Bă, dar unde e bila, mă? Unde e bila lui profa? Alo, doamne! Dar ce face cu bila aia, profesoara, boys? Bă, vine sus babornița. Bă, babă! Aha, fugi, ha? Știam că fuge. Aici nu-i. Bă, da, mă frige. Stay out of my house, you little brat. Stay out of my house! Nu vreau! Bă, nu vreau! Deci stai tu afară din casa mea. Ochi aici, ochi aici! Opa, aici, boys. Bă, nu e aici, mă. Bă, la mă, mă. Deci nu... Bă, nu cred ce face mama, mă. Bă, boys, ce face bolunda, mă? Break dance. What? Vai de capul meu, boys. Ca idee, eu când am fost mic am făcut breakdance. Deci da, ce-a făcut baba acolo și eu făceam când eram mic. Mă duceam și învățam să dansez, boys. Cum ar fi să mă pot să dansez în halul ăla pe... Opa. Pe clip, boys. Hai că am realizat ceva, boys. Am realizat ceva. Am explorat toate camerele și eu n-am găsit bila. Nu se poate așa ceva. Nu ne dăm bătuți la îngerul care
viața noastră. Nu ce dăm ispitei, boys? Ok. Deci n-are rost, bă. Ai de capul meu, boys. Hai să merem, hai să merem. Bun, merem jos. În beci, mă, în beci. Acolo, sigur, se ascunde. Dacă nu în camera de tortură, atunci în beci se poate ascunde ghiuleaua de tun. Ia să vedem. Ghiuleaua! Uite! Nu, mă, asta e mașinuță. Ce fac? Ia dorme, mă! Bă, babornița dorme, mă! Eu nu cred, mă, că dorme babornița. Bă, dar nu... Boys, eu nu cred faptul că nu am găsit încă din aia. Dar nu-i rău, mai stăm și vorbim. E ok, perfect. Așa. Deci, da. Voi ce sport faceți așa? Faceți ceva dansuri bolunge, boys? Și eu nu știu. Deci, da. Voi, babă, bolunge, duceți aici! Mă prinde, boys. Nu cred că are cap de ceapă. Deci nu cred că uitați. O, nu, juc. Babă, vezi că te împiedici în ciontele aia tale. Taieți unghiile, la picioare. Never bother me. Taci odată, babă bolundă, da, boys, deci, vă spun.